Bate. Cum să mă bate el la vezi că l-am ca 5-0? Pe Google, pe Play Store. Oh. Ok. Stai așa, mai fac un set. Ce-ți iau? Păi nu, după ce îl bați setul ăsta. Filmează așa acum, când bași setul ăsta și gata. Și îl punem pe YouTube. Bate pe la de el. Îl punem pe mine, nu e să-l punem. Bă, auzi? Asta le-o luat pe Play Store. Hai să ne. Ah, ok, păi da. Tu le încarci și o pun link-ul. Zic că cam cât timp bateria asta? O zi. Nu la tot. Ce-și că i-am dat asta? Asta e a lui, cred. Bă, Da, e a lui. ce? Wi-Fi activat? Alba cu 5 Ce? Tu ții Da. Wi-Fi activat? Mm. O să ne vedem. Da. Dar nu știi? Nu știam că ăla de la... Hai să-l bag. De ce îl deactivezi? O să nu scoată mult. Uitați. Vorbim într-o net? Intră acolo. Așa, tati. Deci tu 7K. Am ratat. Oana. Mai aveam vreo 12K. Dăm niște licori verzi. Așa. Aștept. Îmi bag toate astea, nu vezi că mi sunt deosebiți. N-am așa până? Da, 7K i-am dat pula. Și-am și ratat. Da, să ce vrei să bată? Da, mă bat iarăși, cred. Da, catul ăla. M-am bătut iarăși. Mai aveam 12K. Da, are cum e, eu dau la 5K. Prea slab cu ai, nici. Hai, câte le-ai bătut până acum? De la bătut, nu este cum am așa. Faza când să de... Bași fără corp cu ai. Du-te în morții, mă, că te duci în pulă. Mă da 29K. N-am dat nicio critică. Ba cu aia, ba dacă nu dă nicio critică, îl ba la 0. Adică dacă dă critice. Am mărutule așa. Fac un party screen. Stai așa. Tu-s morții, mă, să-ți fut. Dacă bag auto cu el, nici n-am ce să pierzi din el, dar eu nu pun auto. 29 că i-am dat. Hai, mă! Așa, boss!
făcuși, cum zic ei, ce făcuși? Știi cum zic ardele, nu? Ce făcuși? Bine făcuși. Futuți. Așa, Sherry. Așa, bine. Hai, că cerc. Stai, tati. It's number one. 3D. 3D pentru mine, prea ratat. O vrut să-mi cadă item, le-ai văzut? O da să-mi cadă item. Ca mea, la voi midi. Eu goș. Ia uite. Așa, s-o carați. Așa, boss, cavaler. Ce dau un Sherry după... Mă draci de o frică cu aia. 5 i-am dat iarăși futut. Medium, mă, și el îmi dă 26k. Culcat că vine garda și te ia. Stai că tot mă făt ăștia Robert. Da, medici, nu. Uite, tot 7k de la pol. Și el îmi dă 21, frate. Băi, nu mai critici. Și la bar, se da bala la 53. Hai. Mai critici îmi dă pula. Actura asta nu e nimic. Așa, hai, print screen. A. E părțac. Imediat fătuți. Ia de spun și eu auto cu el. Că-i tare nezmeat. A ratat. Boc, culcat! Mai avea o leacă, nu? Mai aveam... Nu. 30 calci.